Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie, care se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Vărsător. Haideți să vedem împreună despre ce este vorba, pentru că ceasul cosmic s-a pornit la drum. Luna martie este de departe cea mai importantă lună din punct de vedere astrologic a anului 2023. Schimbările care încep acum la nivel cosmic vor avea efect pe termen lung și foarte lung. Planeta Saturn își va începe tranzitul pe data de 7 martie, după o perioadă de 3 ani petrecută în Vărsător, se mută acum în Pești, în casa voastră a doua. Peștii sunt ultimul semn din cercul zodiacal. Regăsim Peștii pe cercul astrologic în casa a 12-a, în casa subconștientului, în casa vindecării, în casa începutului și a sfârșitului, în casa pântecului mamei și a liniei ancestrale, a neamului, a karmei, a programelor preluate de noi inconștient în perioada intrauterină, prin moștenire genetică, energetică, de la neamul nostru, prin mama, evident, și prin ADN. Noi suntem în vârf de piramidă. Peștii vin cu vindecare, vin cu alinare, peștii iubesc iubirea, sunt câmpul unificat de energie, sunt iubirea necondiționată, sunt spiritualitatea și divinitatea. Însă sunt și visarea, și iluzia, și decepția. În Pești se regăsește deja, în casa voastră a doua, de cam 10 ani, planeta Neptun, care este și unul dintre guvernatorii Peștilor. Neptun este o planetă spirituală care îți aduce frumusețe, dar nu are bariere. Te face să atingi stări înalte de entuziasm și de visare, dar te aruncă și în visare. Ce ne facem noi cu o planetă spirituală într-o casă foarte materială și foarte concretă? Saturn vine aici cu energia ei puternică și plină de structură peste Neptun și peste semnul Peștilor și ne invită la organizare, la curățenie, la a curăța tiparul pe care noi îl avem, la a curăța deprinderile pe care le-am căpătat din societate, dar și din familie, din neam. Tipar care are legătură cu banii pe care îi câștigăm în mod zilnic, cu planurile imobiliare, cu structura, cu gustul nostru pentru frumos, pentru că ne aflăm într-o casă care în mod normal aparține Taurului, cu nutriția, cu obiceiul nostru de a ne hrăni corpul, cu valorile noastre materiale, dar și cu valoarea noastră, cu stima de sine. Unde noi nu ne apreciem pe noi? Sau de ce credem că avem o relație proastă cu banii? Pentru că de când a intrat în 2012 Neptun aici, ați fost când sus pe munte, când jos la vale. Se întâmplă, este foarte adevărat, dar Saturn acum vine și spune: tot ceea ce este corect, tot ceea ce este muncit, pe tot ceea ce pui amprenta și nu este superficial, va fi al tău, pentru termen foarte lung. Vrei să investești în ceva? Desigur. Ai o bază solidă să o faci? Saturn produce un sens al izolării. De ce? Pentru că vrea structură. Vrea să se asigure că noi respectăm niște reguli clare, că nu ne risipim energia. În casa a doua, noi înmagazinăm energia. Este casa Taurului. Taurul își creează resurse. Taurul își pune bani deoparte. S-ar putea foarte mulți dintre voi să începeți un plan de economisire sau foarte mulți dintre voi să vă loviți de niște blocaje la nivel material, tocmai pentru a vă reconstrui sau pentru a învăța sistemul financiar și lucrul cu banii. S-ar putea să fiți nevoiți să
trăiți cu mai puțin și să puneți mai mult deoparte sau să faceți investiții. Saturn este lordul karmei, lordul timpului. Este planeta prin care noi îmbătrânim. Cu cât vom avea mai multă grijă de corpul nostru fizic, cu cât vom fi mai atenți la ceea ce mâncăm, cu cât vom avea un program și o rutină mai sănătoasă în viața noastră, cu atât ne vom păstra mai mult tinerețea. Este o planetă uluitoare, este tic-tacul din ceas, secundarul, care ne pune pe calea noastră, pentru că lucrează în tandem cu Pluto, care și el este în mișcare. Peștii reprezintă arta, reprezintă frumusețea. Poate unii dintre voi sunteți persoane publice și dintr-o dată vă veți da seama că este din ce în ce mai greu să apăreți pe sticlă sau în online. Va trebui să depuneți mai mult efort, să tăiați ce este superficial din viața voastră și să fiți mai ancorați, mai pragmatici și mai organizați. Pentru alții dintre voi veți începe cu siguranță pentru următorii 3 ani, căci atât stă Saturn în Pești, vizite la medicul stomatolog. Saturn este planeta care macină, încet și sigur, iar Neptun dematerializează. Foarte mulți dintre voi puteți descoperi acum că veți pune bani deoparte ca să plătiți niște imobile care pe termen lung vă vor aduce beneficii majore. Este structură și este disciplină. Casa a doua este casa domeniului ospitalier, este casa artei, este casa gastronomiei, este casa valorilor materiale și a stimei de sine. Ce anume s-a întâmplat în neamul tău cu banii? De ce ai preluat această disfuncționalitate, să-i spunem, sau această deprindere de a nu ști pe ce cheltui sau de a cheltui foarte mult sau de a risipi posibil? Da, de acord, pe bunuri, pe hăinuțe, pe bijuterii, dar sunt oare necesare toate? Nu este de ajuns să ai doar o culoare din acea gamă? Sunt întrebări care ne vor afecta de la nivel de microcosmos la nivel de macrocosmos. După acest tranzit al lui Saturn, de aici vom ieși mai înțelepți. În casa a treia, până pe 20 martie o avem pe Venus în Berbec și pe Jupiter până pe 16 mai. Casa a treia este casa comunicării, casa studiilor. Vrei să faci achiziții? Vrei să te dezvolți la nivel financiar? Vrei să faci mai mulți bani? Întoarce-te la studii. Atâta timp cât l-ai pe Jupiter aici, te va susține să îți îmbunătățești aptitudinile, să te dezvolți, pentru că îți oferă claritate mentală. Pluto pe data de 23 martie și începe tranzitul prin casa voastră întâi, care are legătură cu ascendentul, corpul eteric, unde sunt blocajele noastre, unde sunt datoriile karmice, să le spunem. După ce a stat 14 ani în Capricorn, intră acum în Vărsător la voi, unde își va petrece următorii 20 de ani. Tranzitul acesta va începe anul acesta până în iunie, după care Pluto va retrograda înapoi în Capricorn, dar va reveni în Vărsător pentru 20 de ani. Pluto este planeta puterii, a morții și a renașterii, a transformării. Nu există să ne ascundem de Pluto, pentru că el marchează psihologic, încet și subtil, schimbarea. Dacă bine ne amintim, Pluto a intrat în Capricorn cu puțin înainte de criza financiară din 2008. Și ați văzut ce efecte a avut, ați văzut ce s-a întâmplat, nu s-a putut evita și a transformat total, ulterior, umanitatea. Pluto în casa întâi oferă putere, dar și ea putere. Veți avea atâta putere încât veți fi uluiți. Da, veți avea putere în gând, în minte, să dizolvați un munte. Însă, dacă acel lucru nu servește umanității sau binelui cel mai înalt al tuturor celor cu care voi vă regăsiți în acel moment, sau afectează liberul arbitru
al persoanelor implicate în povestea voastră de viață, vă veți trezi că fix după ce v-ați bucurat de reușita voastră, se surpă pământul sub voi. Înțelegeți efectul puternic pe care îl are Pluto în viețile noastre? Este subtil, fin, dar sigur și îl vom vedea. Casa întâi este imaginea pe care o au ceilalți despre noi sau modul în care noi ne arătăm lumii. Și Scorpionul, ca semn, este unul reținut, misterios. Poate până acum oamenii vă vedeau mai simpli, mai conservatori, să spunem, dar dintr-o dată, cu Scorpionul aici ca energie și cu energia plutoniană, veți fi mai misterioși, mai atrăgători. Oamenii vor gravita către voi, iar voi veți căpăta o abilitate extraordinară de a vedea tot ceea ce nu este în regulă, în ceilalți și în lume. Veți avea putere, v-am spus. Pluto aici schimbă statutul cumva, vă face pe voi să aveți o funcție, să spunem, o denumire, mamă, tată, frate, lider, șef, etc. Și aceste lucruri se pot întâmpla. Pluto vă iese vouă acum din casa a 12-a, din casa subconștientului, unde probabil unii dintre voi v-ați confruntat cu ceață mentală, cu nereușită, cu depresie, cu gânduri grele, cu lipsa de vitalitate, cu dependențe de tot soiul, cu limitări posibil, mai ales la nivel de relații, de sexualitate, cu incapacitatea de a vorbi sau de a nu avea o voce în familia voastră în care ați fost supuși regulilor acesteia. Fac tot ce se poate pentru cei din jur. Da, dar cu ce cost și cu ce preț? Acum Pluto schimbă puțin tema și narativa poveștii voastre de viață și vă dă puterea. Dar va trebui să o folosiți înțelept, pentru că efectul de bumerang va lovi și va lovi în stima de sine. Atunci când voi veți penaliza pe ceilalți fără sens, cu siguranță veți fi penalizați poate de 2 ori mai tare ca să înțelegeți. Pluto aici în casa întâi, cu această notă de mister pe care vă oferă, vă va face foarte atrăgători. Oamenii pur și simplu vor gravita către voi și nu vor ști de ce. Veți afla multe secrete care poate nu vă privesc în următorii 20 de ani. Depinde de gradele la care se află soarele vostru în vărsător astrologic, unii mai devreme, alții mai târziu. Dar veți avea tot soiul de oameni care vor fi atrași de voi, de forța voastră energetică, dar și de sexualitatea pe care o veți emana și de care poate nu veți fi conștienți. Este bine să fiți preveniți. Pluto poate da această faimă și poate ajuta omul să se înalțe, cât de sus crede omul că poate merge, dar în egală măsură îl și coboară într-o clipă. Marte se va muta din Gemeni pe 25 martie în Rac, unde va fi mai lină treaba. Dacă până acum, să spunem, ați avut probleme cu copiii sau cu relațiile de iubire sau comunicarea cu aceștia, lucrurile se vor mai liniști. Sau v-ați simțit cumva limitați în creativitate și acestea se vor mai liniști. Voi l-ați avut pe Marte în casa 5 din august anul trecut. Acum haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Ce aduc aceste tranzite în viața voastră? Ce trebuie curățat și schimbat? Casa, incredibil, casa, lipsa de putere, supunerea noastră în acord cu neamul, frica de a vorbi, frica de a face ce vreau eu, frica de a-mi exprima sentimentele, frica de a vorbi despre iubire, detașarea cu care am fost învățat din neam. Poate voi ați avut parte de
părinți detașați sau care nu au știut să spună te iubesc, copile. Poate familia voastră nu se comunica sau poate nu a avut cine să comunice cu voi. Și voi vă uitați către trecut sau în subconștientul vostru, este aici o rezistență și vă uitați către trecut, la ceea ce nu s-a spus, la ceea ce nu s-a rostit. Acum aveți ocazia să rescrieți istoria. Unii dintre voi cu siguranță vă veți stabili căminul, vă veți pune bazele undeva, vă cumpărați casă, faceți achiziții care să rămână la rândul lor moștenire pentru ceilalți. Și să vă descoperiți sensul vieții. Cu Pluton în semnul vostru pentru următorii 20 de ani, va trebui să vă reamintiți unde a pornit totul la nivel de casa a doua pe care o tranzitează Saturn aici. Cu aceste două tranzite nu ne mai întâlnim în viața aceasta, cel puțin unii dintre noi. Saturn parcurge un cerc astrologic în 29 de ani, iar Pluton 250 de ani. Unde a început totul și unde ai deviat în viața ta? Unde erai acum 29 de ani? Și ce se întâmpla acolo? De unde a pornit, poate pentru unii dintre voi, mentalitatea de sărăcie sau limitarea la nivel de stimă de sine? Și de ce? De ce a lipsit bucuria? Pentru că aici este o furtună emoțională, este un zgomot. Vedeți? Cascada este curgătoare. Apa este emoție. Emoție pe care mi-aș fi dorit să o aud de la mine, de acasă. Și mă uit către trecut, dar nu aud nimic. Pentru că acolo posibil să nu fi fost emoție. Să fi fost totul cumva foarte organizat, da? Posibil să fie avut parte de o educație bună, dar totul a fost rece, pentru că semnul Capricornului este energie feminină, dar strictă și rece. Posibil pentru unii dintre voi totul să vină de la mama, iar tata să fi fost neimplicat, el să fi fost un boem, să nu fie avut putere. Și să fi avut voi poli inversați în familie, mama să fi fost în energie masculină, tata în energie feminină, ca pornire, ca instinct, și apoi voi acum să fiți fix așa în viețile voastre cu partenerii voștri și să vă întrebați de ce nu funcționează. Sau de ce nu rămâne lângă mine bărbatul acesta? Păi dacă tu ești femeie, vă treziți acolo, dacă ești în energie masculină, doi bărbați. Sau dacă tu ești bărbat, vă treziți acolo într-o relație două femei. Înțelegeți cum stau lucrurile? 29, liberul arbitru de a vă rescrie viața și de a înțelege în sfârșit cine sunteți. Pentru că Venus și Jupiter vă ajută, mai ales luna aceasta, mai ales Jupiter, să vă redefiniți identitatea la nivel de glas, de voce, vedeți? Spune lumii cine ești, pentru că pentru următorii 20 de ani vei avea un cuvânt major de spus la nivel social, vei fi vizibil și alții te pot urma. Foarte frumos. Pentru voi, dragii mei, la nivel de relație ați traversat foarte multe. Voi ați iubit iubirea, iată, la nivel de valoare de sine, voi v-ați sacrificat. Peștii sunt un semn al sacrificiului și fiind în casa voastră a doua, sacrificiul a fost peste limită. Ați făcut tot și de toate să vă apărați căminul, să vă apărați relația de iubire, să vă apărați familia,
să apărați tot ce se putea apăra. Dar aceste lucruri au lucrat la subconștientul vostru încet și sigur. Nu v-ați știut valoarea și v-au măcinat, pentru că în casa a doua se dematerializează totul. Voi puteați să fi avut averi, dar cumva vă scapă printre degete. Nu este ca și când nu am avut parte de bani în viața mea. Ba da, i-am avut, fiecare în funcție de pregătirea profesională pe care o are, dar fix așa cum veneau, tot așa și plecau. Voi aici ați fost cumva sub o formă sau alta cobaiul, da, cel la care toată lumea apela, mai ales familia voastră, cel pe umerii căruia sau căreia s-a clădit, se clădea orice, și în profesie, și în familie și așa mai departe. Și singura voastră alinare era somnul. Lucrați și făceați atât de multe lucruri încât erați epuizați. Și v-a lipsit iubirea. V-a lipsit modelul parental și iubirea părintelui de același gen cu voi. Dacă sunteți domn tatăl, dacă sunteți, Doamne, mama. Dar lucrurile acum pentru voi se schimbă cu desăvârșire. Pentru alții dintre voi văd cumva ideea copiilor atipici. Fie aveți o relație la nivel de comunicare ușor disfuncțională cu copiii voștri, fie copiii voștri își exercită puterea dominatoare asupra voastră, deși voi îi susțineți pe ei. Pentru alții dintre voi, în ultimii 10 ani, cât va sta Neptun în casa a doua, ați devenit înțelepți, ați învățat să apreciați poate puținul pe care îl aveți sau poate averea pe care o aveți. Aici am to the moon and back. Te iubesc cât pot eu de mult. Da, sunteți foarte iubitori, iar acum dragostea va veni ca un bumerang înapoi către voi. Înfloriți și reînfloriți. Foarte mulți dintre voi veți face achiziții imobiliare, foarte mulți dintre voi veți porni posibil afaceri care au legătură cu domeniul ospitalier, Horeca, restaurante, artă, frumusețe, poate clinici de chirurgie, estetică, dar nu numai, și veți începe să structurați și să curățați lucrurile la care până acum nu ați avut acces sau nu ați avut putere, pentru că vouă vă iese Pluto din casa subconștientului, unde este karma, unde este ce am preluat, și foarte multe din lucrurile voastre, din viața voastră, din întâmplările și evenimentele voastre de până acum au fost în afara controlului vostru, mai ales în ultimii 14 ani. Dacă derulați, veți înțelege. 21 aici, controlul neamului meu, liniei mele genetice asupra mea. Foarte frumos. Wow! Am luat 5 cărți, pentru că 5 este schimbarea care ne ajută, și voi mai lua ulterior 5 pentru a vedea dacă există vreun impas, cum putem suprascrie. Aveți asul de monede, 10 de cupe, 2 de bâte, spânzuratul și lumea. Închidem ciclurile karmice care ne-au ținut în loc și ne-au restricționat pe noi la nivel evolutiv. Nu ne-au restricționat nici în teorie, nici în practică, pentru că am avut cu siguranță în viața noastră lecții din care am învățat, însă de data aceasta vine cu împlinire, cu familie și cu parte materială. Foarte mulți dintre voi veți cunoaște o creștere materială incredibilă. Recunoaștere, iubire, am cupa aici, stima de sine, sănătatea va fi pe primul loc sau puteți activa în zone legate de nutriție, de fitness, etc. Familia voastră va cunoaște o creștere financiară, vă puteți acum
rescrie tiparul disfuncțional pe care îl aveți cu banii și relația defectuoasă pe care o aveți cu aceștia. Banii sunt energie, dar aveți nevoie de strategie. Ori de câte ori veți dori să faceți o investiție sau ori de câte ori veți dori să plătiți ceva, indiferent de sumă, va trebui să stați și să cugetați. Am nevoie de asta? Da? Ori ba, ce valoare adăugată aduce în viața mea? Pentru că asta face Saturn aici cu lumea, cu 21. Va trebui să mergeți pas cu pas și foarte calculat pentru a putea evolua și pentru a depăși cu iubire și cu abundență tranzitul lui Saturn. După tranzitul acesta lui Saturn, care durează 3 ani, veți fi altfel, mai înțelepți și mai împliniți. Unii dintre voi veți primi cereri în căsătorie. Alții dintre voi așteptați cereri în căsătorie sau concretizarea, materializarea unei relații care pare că nu se mai întâmplă odată, este suspendată în aer. Și aici aveți de gândit, este relația aceasta real ceea ce îmi doresc? Pentru că pare a fi ceva karmic aici, pare ceva ce are legătură cu siguranța mea, cu voința mea, cu modul în care gândesc și cu modul în care acționez. Ce-mi spune omul de lângă mine? Că poate am stat într-o căsnicie, mai ales în ultimii 10 ani, iată, unde mi-a stat Neptun acolo în casa a doua, care m-a făcut să mă gândesc la valoarea mea sau să-mi chestionez valoarea sau să stau să frec podelele sau să stau să har sacoșele de la hipermarket, pentru că asta am crezut că înseamnă să fii soție. Iar acum va trebui să mă gândesc de ce am bătut pasul pe loc și să ies din convingerile mele. Tranzitele despre care vorbesc aici nu sunt ala bala portocala, sunt tranzite reale, dragii mei, și vor afecta absolut fiecare suflet care trăiește acum contemporan cu noi. Asul de monede, un nou drum, dar poate fi familia pe care vă doriți voi, care să fie și de lungă durată, să rămâneți în familia asta aici și asta să fie. Sau poate fi ieșirea dintr-o familie unde ați avut numai bătăi de cap. Aveți liberul arbitru. Unde vreți să mergeți acum? 29 înseamnă 11. Pentru că familia mea nu a fost una fericită sau pentru că în familia mea exista depresie sau pentru că din familia mea am preluat frica banilor. În subconștientul meu rulează teama de sărăcie, drama copilului sărac sau nu am bani de azi pe mâine. Puteți avea, dar trebuie să suprascrieți ce aveți în subconștient legat de bani. Legat de bani și de căsătorie. Pentru că nu prea ați avut niciodată locul vostru. Aveți casă pe numele vostru și dacă da, cum ați dobândit-o? Regele de cupe, iată, iubirea există. Iubirea există. Puteți avea parte, începând de luna aceasta, de iubirea așa cum vă doriți voi. De un om care să fie emoțional deschis, dar atenție că regele de cupe are părțile lui bune, dar are și tenta de a manipula sau tenta de a avea dependențe sau de a fi alunecos. Evident, vorbim ca arhetip, poate fi bărbat sau femeie. 9 de bâte, strategia voastră de acum înainte trebuie să fie aceea de a vă apăra pe voi singuri, de a vă ridica în picioare. Viața voastră, da, câmp de luptă. Iată, la nivel de familie, de stabilitate. A fost foarte multă instabilitate în viețile voastre până acum, dar voi trebuie să conștientizați că nu sunteți o victimă, că aveți puterea, mai ales acum cu Pluto în casa întâi, să vă schimbați viața. Cine se complace, se complace. Cine decide să schimbe viața, să fim noi sănătoși și ne auzim peste 20 de ani. Spânzuratul, iată. Marele preot, fabulos.
Ceva ce începe acum durează și dăinuiește în timp, așa cum spun și tranzitele astrologice. Foarte mulți dintre voi închideți karma de neam. În neamul vostru s-au făcut jurăminte. Jurăminte pe care le-ați preluat și le-ați executat. Sau voi ați promis prin alte vieți, pentru că așa spune casa 12, unde va sta Pluto 14 ani acolo, jurăminte prin alte vieți, lucruri pe care le-am făcut prin alte vieți și pe care le suport acum. Iar aici am steaua pe voi, vindecarea. Dragii mei vărsători, voi sunteți cei prin care lumea se va defini și se va redefini acum. Reiau. Cu ajutorul vostru, lumea în care trăim acum se va defini și se va redefini. De ce? Pentru că voi îl veți avea pe Pluto pe ascendent, pentru că soarele vostru îl va întâlni pe Pluto și pentru că am intrat în era spirituală a vărsătorului. Ori ajungem să trăim robotic, ori ne întoarcem la valorile reale ale omului și creației primordiale, ale sinelui divin. Iar voi, da, voi contați în această poveste, voi, poate nu eu, poate nu tu, noi ca vibrație comună, noi ca mental colectiv. Fiecare este o piesă din puzzle. Veți primi cererea în căsătorie? Da. Ceea ce vă doriți voi se află la distanță? Da. Însă reușiți să ajungeți acolo unde vă doriți. Trebuie înainte de toate să vă vindecați, pentru că altminteri veți cunoaște iubirea adevărată sau omul de lângă voi cunoaște iubirea adevărată, dar veți cunoaște și partea obscură a regelui de cupe și dependențele, sau poate voi aveți o dependență de care nu reușiți să scăpați. Și va trebui să o faceți, pentru că Saturn în casa a doua lovește în corpul fizic tot ceea ce nu ați reușit să eliminați când v-a fost în casa întâi, pe corpul eteric. Lovește cu anxietate de separare, cu afecțiuni la nivel de piele, cu teama de abandon, insomnie și cu boală în corpul fizic, cu răni în corpul fizic. Deci atenție, voi aveți cheia și voi vă puteți face această viață plină de iubire. Aici înflorește viața pentru voi, dar nu ni se permite prin aceste tranzite să mergem așa, să rostogolim bulgărele la deal ca sisif, fără să ne dăm seama că bulgărele acela va pica în capul nostru până la urmă. Pentru alții dintre voi, acest înalt preot aici înseamnă că sensul vieții voastre este în altă parte și că va trebui să puneți un stop căsniciei în care sunteți și să ieșiți din ea, pentru că aveți o altă linie temporală care vă ajută să înfloriți pe cineva care vă iubește până la lună și înapoi, alături de care să cunoașteți de fapt iubirea adevărată. Iată, îndrăgostiții, alegeri în iubire. Dacă aveți pe cineva în minte acum, persoana respectivă va trece prin filtre. Îi va fi cernută energia și va răspunde pentru niște lucruri. Comunicarea, depărtarea. Posibil persoana voastră iubită să fie la depărtare sau voi să aveți legături cu străinătatea sau să cunoașteți pe cineva din afara țării în care trăiți. Rănile voastre sunt karmice, rănile sunt ale neamului, ați executat, după cum spuneam, ceea ce alții au jurat sau ceea ce voi ați promis în alte vieți. Dar puteți cunoaște acum pe cineva care este suflet pereche, nu de aici, fie din trecutul vostru, din copilărie, pe cineva pe care posibil să-l fi cunoscut acum 14 ani sau 29 de ani sau 10 ani. Marele preot are 2 de monede. Veți avea de cântărit. Unii dintre voi dacă încheiați căsătoria, alții dintre voi dacă vă căsătoriți,
iar alții dintre voi între două posibilități. Da? Unii dintre voi sunteți căsătoriți cu cineva, dar sufletul vă este în altă parte. Și asta vă nemulțumește teribil de tare. Vă nemulțumește că sunteți la depărtare de cine vă doriți. Sau 4 de cupe mai spune: ieși din această stare de dolce far niente, pentru că nu ți aduce nimic bun. Este alegerea ta dacă ieși de aici. Te așteaptă un viitor reușit. Iată, 9 de spade. Dar sparge tiparul neamului tău prin Saturn. Devină conștient. De ce ai teamă de bani? De ce ai teamă de a fi văzut? De ce ți-e teamă de cine ești? De ce nu pui valoare pe tine? Regele de cupe. Pentru că da, pentru voi începe o nouă viață la nivel de iubire. Regele de cupe este Scorpionul. Voi veți avea o alură foarte scorpionică. Iată, mi-au rămas la sfârșitul pachetului aceleași lucruri. Este o energie foarte plutonică, chimie cosmică. N-ați întâlnit așa ceva până acum, dar poate veni și cu dependențe, poate veni și cu o parte mai frumoasă. Sau veți întâlni în viața voastră fel și fel de oameni care vă vor ademeni așa cumva, veți fi voi magnetic atrași de ei și va fi foarte important să vedeți unde vă dați puterea sau în ce investiți. 9 de cupe. Intrați pe o linie temporală care vă lasă să respirați ușurați. Pentru voi viața se schimbă. Se schimbă, iată. Cicluri de 9. 9. Aici aveți capacitatea de a urca spiritual foarte mult, de a ieși din durerea neamului, de a înțelege că voi nu sunteți familia voastră, rănile neamului nu sunt rănile voastre, nereușitele lor nu sunt nereușitele voastre. În loc să fiți rege, voi ați servit sacrificiu peste sacrificiu inutil. Asta s-a întâmplat aici. Copilul, da, unii dintre voi veți deveni părinți, iar pentru alții dintre voi, foarte importantă, v-am spus, perioada intrauterină, dar și primii 2 ani din viața voastră, pentru că Saturn intră în casa a doua. Perioada de la 1 an la 2 ani, ce s-a întâmplat acolo? Pentru unii dintre voi simt abandon real, n-am trăit cu mama, n-am trăit cu tata. Sau n-am putut să vorbesc, am mers greu. Chestii de genul și moartea, transformarea. Pluto care vă transformă, dar vă duce în copilărie. Și să știți că dacă aveți copii și nu conștientizați aceste lucruri, pentru că sunt reale, sunt spirituale, ce vă zic aici este treabă serioasă, cunoaștere antică și meticulos pusă în cuvinte, veți transmite și voi mai departe, iar voi acum aveți această ocazie unică și superbă de a spune stop. Stop, la mine se închide cercul. Pentru că aveți puterea. Veți avea putere. Talismanele, inițiala I și X. Ia uite. L. Șoricelul, uitați, sacrificiul inutil. Cifra 3, casa 3. Veți avea o voce să aplicați ceea ce gândiți, dar vă este teamă. Capricornul la voi este în casa a 12-a. Voi aveți multe lucruri de făcut, dar materializați foarte greu sau vă mulțumiți cu foarte puțin. Numerele 3 și 6. Alegerea de a-mi curăța corpul eteric. Dacă voi nu deveniți conștienți și nu începeți un ritm de viață foarte sănătos, dar foarte sănătos și organizat, se va vedea în corpul fizic, să știți. Se macină corpul fizic. Da, cu boală. 63 sau 9 însumate. Este ceea ce este. Luați lucrurile fix așa cum vin către voi, pentru că veți avea succes. Vedeți din nou o roată. Cheia acum este la voi.
miracolul de a vă lua înapoi puterea, iată se repetă asul de monede. O viață sănătoasă, după cum vă spuneam, puteți urmări toate semnele, n-a ieșit la nimeni. Libelula, veți fi foarte fertili, da? Puteți avea copii sau în continuare copii, veți avea putere să comunicați ceea ce vă doriți și veți beneficia din ceea ce spuneți. Atenție, ce spuneți, dorințele vă pot fi acum îndeplinite, am steaua aici, dar va trebui să fiți atenți cu puterea voastră ce faceți. Aveți și ajutor din plan divin și veți atinge și niște sfere așa foarte înalte de spiritualitate. Transformarea, clar, pe voi vă transformă cel mai mult. Energia lui Pluto, regina împărătesei, abundență în regat, puteți urca foarte, foarte sus la nivel social. Să vă bucurați de viața voastră și să luați lucrurile așa cum sunt de fiecare dată, pentru a înțelege tâlcul, înțelepciunea și ce se petrece acolo. Iar aici am gata boală, dacă nu știu, vreunul din copiii voștri a avut vreo restricție de creștere, vreo, nu știu, ceva de genul, sau vreo boală, se termină, da, e un sfârșit de drum, nu știu în ce măsură. Pasărea Phoenix, transformare și la nivel de credință, dar trebuie să curățați, aveți foarte multă energie toxică acumulată în corp, să știți. Mai avem Ila, Lai. Stați așa să vedem ce mai avem aici. Aveți un diamant, puterea de a străluci. Da, Pluto aduce diamante, aduce averi, dar trebuie eliminat ceva ce este foarte toxic aici și grijă mare. Vă rog din suflet, reiterez ce am spus anterior cu muntele și pământul care se surpă. Acesta este ego și trufie și elefantul, care înseamnă putere. Când vă veți exercita puterea, dacă nu o veți face dintr-un loc corect, se dărâmă sub voi pământul. Exact ce spuneam, inteligența artificială. Voi veți fi forța pe axa spațiu-timp care va putea opri robotizarea, dezumanizarea oamenilor. Voi sunteți speranța, mă și emoționez, speranța omenirii. Energia voastră cu Pluto aici în Vărsător. Și pasărea Phoenix. Voi sunteți cei care puteți reda omenirii dreptul la iubire, atât vouă cât și celorlalți. Voi puteți îndeplini dorința oamenilor de a se întoarce la suflet. Știu că vă sună ciudat, dar nu trebuie să mă credeți pe cuvânt. Trebuie să luați doar informațiile de aici și să porniți fiecare dintre voi pe drumul vostru în căutare. Și apoi când veți înțelege, puteți să vă întoarceți la clip sau, mă rog, să înțelegeți și mie de ajuns mie. Nu fac asta pentru niciun alt motiv decât acela de a fi toți bine și de a fi oameni și nu roboți. Vă mulțumesc tare mult, tare mult. Eu am Venus în Vărsător și Pluto va face un aspect cu Vărsătorul. Venus înseamnă iubirea și Vărsătorul voi, umanitatea. Și eu iubesc oamenii în toate formele lor și cu toate credințele lor. Să fiți bine! Vă mulțumesc tare mult! Să fiți sănătoși și să aveți o lună martie minunată! Pa, pa!